la un nou episod de Standoff 2. Știu că nu am mai postat de mult, dar erau cam niște probleme. Apropo, azi ninge. Deci, s-am găsit, da, Standoff 2 fix aici. Deci, o să facem și un episod cu Among Us, dar azi facem doar un episod cu Standoff 2. Ia să vedem cum o să ne jucăm. Hai să vedem. Pe defuse, hai să începem meciul. Am revenit nici chiar acum, după ce am intrat și eu și văd că meciul deja a început de mult. Aș intra la teroriști, dar am intrat la poliția. Că n-am loc la teroriști și uite acum să încep ce mai ales. Deci să vedem cum jucăm. Nu mai știu pentru asta, deci vă văd când începeți asta. Cred că am câștigat. Da. Hai să vedem. Pe la A, cred că. Na, nu e ora. Nu e. A dat flash, nu-i bine, Să vedem unde sunt. Ce acolo? Da, m-a luat. Hai să vedem. O, este bun. Da, văd că l-a luat pe ăla. M-a luat ăsta și să vedem. O, l-a luat. Bun. Să vedem, mi-a rămas doar ăsta. Ce greu. Când eu mai mult la Standoff, am început să fac și eu. Mai am făcut și un episod cu Standoff. Să fac și un episod cu Among Us, dar v-am updatat cum ce mai jucăm. Ce cuțit are, dar am murit din păcate. Hai să vedem. Hai că mi-a asta. Hai tot pe la A. Vine cineva sau mă duc de eu? Mă duc de eu, aparent. Iarăși flash, dar de câte ori flash? Nu înțeleg. Da, safe. Pracum. Nu mă las. Mă, ce mă speriat. Bă, nu l-am luat. Uite-l! Da! M-a luat. Yeah. Trebuie să mai postez și eu cred că am schimb și... Da, mai trebuie să mai postez. Cred că o să postez mâine sau azi cu Among Us. Nu știu dacă o să fiu live cândva. Da. Dar nici măcar nu cred că pot să fiu live. Cred că la... Nu mai știu cum merge YouTube-ul, că atunci știam, dacă nu prea mai știu. Înțelegeți? Deci da. Deci să las. Hai să vedem. Uite așa. Ce putem de pistolul ăsta? Oh! Măcar nu avem. Oh, are și sticker. Scuzați-mă pentru ce am făcut. Uite! Ui! Sunt bun cu ăsta! Da, să vedem dacă pot să iau. Bă, să mă iei! Ah! Este... Și eu șacau. Că asta cred că mai mult odată. Bravo. E cineva? Nu.
Cine era aici? Uite acolo. Vreau să le iau eu pistolul, să văd dacă pot să... Ce? Vreau să văd dacă pot să le iau cu pistolul totuși. Sau să le iau cacao. Hai că le iau cacao. Cacao. Să văd dacă pot să le iau cu cuțitul. Bună. Nu nimic. Doar aici. Unde e? Nu. Unde e? Nu l-ai luat. Sniper. Am și eu sniper din ăsta, dar fără chestia aia care are aici. Am și eu sniper, dar fără chestia din asta. Vreau să vedeți? Dar nu pot să le iau. Păcat. Îmi place skin-ul pe sniper. Bine. Asta cred că e preferatul meu. Ce rău să zic, da. Dacă nu știați, chiar sunt bun cu sniper-ul. Trebuia să-l iau. Trebuie să-l iau și pe ăla. Nu sunt așa de buni. L-a luat. Să văd dacă am bani de sniper. Uitați, am și eu bani de sniper. Am și eu skin-ul ăsta de sniper, dar hai să le dau. Nu, e al meu. Mai trebuie să facem cu și câștigăm și cam episodul să fie gata. Dar trebuie să mi amintesc să văd dacă mai știu cum să mai posta, că nu mai știu. Să vedem. Ăla are lag. Dă flash. Nu, vreau să încarc. Nu. Bravo. Câștigat. Poate mai ne vedem mai încolo. Nu, mai încolo. Poate ne vedem... Nu știu chiar când, dar... Edi, la revedere. Bine, pa. Am uitat să zic, să nu uitați să dați un like.